Iui, focă! Ce-i pufoșenia asta? Și-o activat ceva glazură. Normal, dacă ai zâmbit cu chipul tău angelic. Da, uite, focă, cât e de dulce. E 1 kilometru de dulce. E așa de dulce că îmi vine să mă iau în brațe și să mă strâng până nu mai am aer. Că zahărul înmuiat în miere e sărat pe lângă ea. Ar putea exploda de dulce ce îi. Da, mă uit la ea și îmi crește glicemia. Eu mă numesc Mo. Pe tu cum te cheamă? Nu te înțelege. Poate nu mă aude de scutul S-a făcut și mai gros. Tu-i nația lui de șoric. Nu mai înjura, mediocrule, că la orice înjurătură își mai pune un strat de armură. Și dacă vorbim mumos, își dă din armură jos? Pop. Frăguță cu ciocolată și cu frișcă amestecată, cu căpșună mâcă și vanilie zmeurică. Pop. Bezea. În sfârșit, pot să o smotocesc. O să o iau și o să o îndrăgesc. O să învăț trucuri și pufoșenia. Vezi ce repede învață? Bravo! Stai! Nu atinge că o contaminezi. Trebuie testată. O duc în laborator. Ce? Focă, știi vorba aia cu cel mai deștept cedează? Da, Deșteptule.